Salut, frate, și bine v-am regăsit la un nou episod din scena asta de FIFA 22, care cu unii ăsta Craiova. O să avem două meci super importante în acest episod. Cu Sepsi Sfântul Gheorghe, echipă care în viață ne-a dat cutare în cap. Iar după cu CFR Cluj, două meciuri super, super importante. Nu știu dacă o să apuc să jucăm și cu cei de la Dinamo în cupă. Dacă o să avem timp, poate o să încerc să joc și cu ei. Până un altă, nu știu acolo, să apăsați butonul de like dacă vă place această serie și dacă vreți să o continuăm. Văd că deja e seria top de pe canal, a revenit acolo în vârf, care era cu Craiova. Că tot vă place atât de mult, o să tot încerc să o postez cât mai des, să zicem, cam vreo două, trei, să zicem, episode pe săptămână. Eu zic că e ok. I-am vândut și pe Pap și pe Constantin. Dar oricum o să plece la iarnă și sincer nu cred că ne-ar mai fi ajutat după aceea. Deja sunt destul de bătrân și o să scadă foarte mult. Jucăm cu formația asta, tot 4-2-3-1 Nero. Picăceli în poartă, Alo pe dreapta, Varela și cu Screciu fundaș și central, pe stânga Bancu, la mijloc Mateiu și cu Nistor, iar în atac Bayram Popescu cu Roguliț în spatele lui Ivar. Eu zic că e o formație destul de bună, am mai schimbat un pic jucătorii de atacă, cine știe, poate spargem ghinionul ăsta cu 5 meciuri fără victorie, avem 5 meciuri fără victorie, 4 înfrângeri și un egal. Da, n-am ce să mai zic, dăm drumul la meci, sperăm de data asta să măcar o victorie să facem. Deci sunt două partide super grele, cu Sepsi și cu CFR Cluj. Bun, suntem pe Ion Oblemenco acasă la noi și începem partida contra celor de la Sepsi Sfântul Gheorghe. Sperăm din tot sufletul să câștigăm. Măcar acasă și măcar pe FIFA, dacă în viață nu s-a putut. Nu mai țin minte în viață acasă la noi ce am făcut. Parcă să zic că tot o înfrângere, dacă nu mă înșel, cred că ne-a bătut Eudor, dacă nu mă înșel. Aici Ivan la prima atingere în acest meci. Ivan, șutează Ivan, bară! Atât de aproape, deja să deschidem scorul la prima fază a acestui meci. Varela aici debutează pentru noi. Cred, parcă să zic că nu am apucat să jucă, nu? Cred că debutează, da, debutează Varela. Sperăm să o facă bine. Bancu acum pentru Bayram. Ivan are viteză aici, Ivan încearcă pasa pentru Roguliț, dar super, super slabă din păcate. Avem aici acest contraatac, Mateiu acum pasă pentru Bayram, dar Bălașa recuperează. Mamă, joacă cu Bălașa. Băi, în FIFA Bălașa e un jucător destul de bun pentru Liga 1, cred că o să ne dea ceva de furcă. Luca să n-au o echipă bună cea de la Sepsi Bancu. Mateiu acum, Nistor, Octavian Popescu, hai Popescule, tată, bun driblingul, Popescu bun asta, dar Ivan greșește acolo. Bă, deocamdată nu-mi place cum joacă Ivan pe poziția de vârf, sau poate nu știu să-l folosesc, am jucat bine cu el în bandă. Bărbuța acum, am avut ăștia numai jucători de la Creva. Hai de cap meu. Mai prinde pe Bărbuță, Alo, bine acolo, din nou Alo, dar tot la ei vine mingea, incredibil. Haide, Nistor, Octavian Popescu, Ivan, din prima către Roguliț, pasează bine la Bayram, din nou Roguliț, continuă Roguliț foarte bine, hai Roguliț, tată, bună asta, încă o dată Roguliț centrează în blocaj și avem corner. Foarte bună acțiune Roguliț, încercăm la cap aici pentru Screciu, dar era foarte, foarte greu să dea de acolo. Asta e periculoasă, rău de tot, Varela încă o dată, fantastic Varela, Nistor acum către Mateiu, Ivan, Roguliț, continuă Roguliț foarte bine, Roguliț acum pentru Nistor, Roguliț, 1-0, bine, deschidem scor aici împotriva lui Sepsi, marchează Roguliț, bine bă, bine, îi se acolo, măcar să-i pasez înapoi, că dacă tot fac cu toată faza,
Puteam să dau gol și cu Nistor, dar... Bine. Cine știe, puteam chiar să ratăm acolo. Mai bine aici când durăm cu poarta goală. Marchează Rogul, este probabil primul său gol, da. Primul său gol în campionat. Mateiu acum pasă fantastică pentru Nistor, Nistor, Rogulić lasă foarte bine mingea să treacă, continuă Rogulić foarte bine, sutează Rogulić, ulu, cât de prost a dus șutul ăla, cât de prost s-a dus șutul ăla, bine, bă, Varela încă o dată, impecabil Varela, impecabil, mi-a plăcut foarte, foarte mult de el în acest meci, în acest meci de debut. Mamă, băi, aram aici greșit, nu, facem primele două schimbări, bă, băieți. Bayram nu l-am văzut absolut deloc și vreau să bat pe Drăguș. Să vedem cum se descurcă. Bine, lăsăm left winger atunci. Și îl pun chiar și pe Gustav în locul lui Popescu. Nici Popescu mi s-a părut că a jucat cine știe ce. Opa, corner aici, mare, mare grijă și cred că au de poartă. Da, au de poartă pentru noi. Pe să-l bate scurt cu bancul. Screciu acum către Nistor. Pasa e bună, Ivan acum. Ivan are spațiu, dar nu prea am cu cine să joc. Dar mă duc cu Ivan, mă duc cu Ivan, mă duc cu Ivan. Bună pasa, Nistor! 2-0! Bine! Bine! Și eu zic că nu cred că mai putem scăpa victoria. Dar să nu bătem aici în lemn, să nu... ne grăbim, să nu ne grăbim. 62. Fază foarte frumoasă, crede de noi. Bancu acum, se surcă bine Bancu. Bună pasa, Ivan. Andrei Ivan acum, Ivan. Pentru Rogulić, Rogulić în fața golului. Sutează Rogulić pe lângă poartă, incredibil. Nu pot să cred. Nu pot să cred că pe lângă poartă. Bă, trecut prin plasă, bă, n-are cum. Pe lângă poartă, nu pot să cred. Cred că fost prea sigur pe el, n-ai cum așa ceva. Pe bune zic, cum să ratezi din poziția aia? Bă, și Drăguș, bă, chiar dacă nu știu, gol. Primul gol, te schimb, frate, nu pot, n-ai cum așa ceva. Trebuie să te schimb. Băgăm pe Marković și jucăm cu Gustavo aici și Ivan pe dreapta. Așa facem. Sau, ba nu, așa, Ivan pe dreapta. Gata, am făcut toate cele trei schimbări. Un lucru mă deranjează acum la FIFA 22, că nu au schimbările ca în viața reală. Să poți să faci 5 schimbări. Să ies mult. Poți să faci 5 schimbări? Poți ne-au observat eu. Nu cred că poți să faci. Da, nu poți. Asta mă deranjează. Să fii mă ca în viața reală, dacă tot e cu pandemia, că bă, să te lase să faci 5 schimbări, să te lase. Că nu e doar la noi în România. Nu e pe tot, gen, ce puțin așa știu. Bărbuț acum, Golovka! Și este 2-1. Marchează Sepsi și e periculos, e periculos. Naolo, mamă. Trecu prin noi ca prin brânză, ești nebun la cap. Asta e Marković acum. Bună pasa pentru Drăguș. Hai Drăguș că ai viteză. Ai viteză, Drăguș, dar n-ai cu cine. Bă, chiar că n-are cu cine, prost. Mateiu. Marković, foarte bine, Marković, mamă. Trebuia să șutez vele, nu trebuia să mai duc Bancu. Fantastic, se apără Drăguș. Acum, Drăguș, fantastică pasa. Ivan, 3-1. Excepțională fază. Asist magic al lui Drăguș. Bine. Ce pas aici al lui Drăguș. Și Ivan marchează aici din prima cu un voleu fantastic. Golgheterul nostru din nou înscrie. Bine, bă, ce să-i faci, bă, ce să-i faci. 3-1. Mă, periculos aici cei de la Sepsi. Dar recuperăm manul. Tot la Emingea. Dar Varela încă o dată. Ulu. Pavul dur primește galben într-adevăr, da, dar asta e. Oricum, Varela a jucat fantastic la meciul de debut și de Drăguș mi-a plăcut cum a jucat. Deci chiar au jucat foarte bine, un șut aici le faci Vari, însă departe. Iliaceli acum pentru Varela, bună pasa către Andrei Ivan.
Continuă Andrei Ivan foarte bine aici. Urcă Ivan. Olo, cine fumă ăla? Dui, a avut mai mult pes decât Ivan, ești nebun la cap. Dimitrov. Vă lasă, da, cred că asta a fost. Ia uite bă că mai lasă arbitru. Golovka. Da, gata. 3 la 1. Împotriva celor de la Sepsi. Bine tot. O victorie meritată. Ia uite bă. Era frumos bă să fie așa în viața lor. Să fie pe invers. Era frumos. Era. Era, dar asta e. Nu joacă Iman. Continuăm cu meciul împotriva celor de la CFR Cluj. Un meci super, super important cu campionul României. Văd că sunt destul de obosiți ceferiștii și poate avem și noi șansa noastră. Noi jucăm cam cu aceeași formație, doar că intră Gustavo în primul 11 în locul lui Baiara. Rest lăsăm așa echipa. A mers bine echipa. Sper să meargă la fel de bine această partidă. Suntem în deplasare la Cluj. Meci super, super important împotriva campioanei. Dacă reușim și de aici să scoatem o victorie, chiar înseamnă că avem o echipă bună, dar problema e că e echipă bună doar când jucăm noi și nu l-a simulat. Asta e problema. Alo aici, Varela pentru Rogulici. Toarce mingea la Mateiu, din nou Rogulici. Continuăm bine, dar Boateng, fantastic acolo, s-a apărat. Octavian Popescu acum, pasa e bună către Andrei Ivan. Ivan în fața golului, se întoarce bine Ivan, șutează Ivan, apără Paul Grădean acolo. Cred că puteam să-i o pasez lui Rogulici acolo în centru. Da, cred că era liber. Asta e, hai înjecăm aici la cap. Varela cu capul, hai că Varela cu capul, aici e ceva. Rogulici în blocaj, Octavian Popescu, hai Ivane din farfecă, aoleu, ce chiflă. Alo, acum pasă, bună, promă, ajunge Gustavo la ea, Gustavo, acum bună pasaj, acolo Ivan, Rogulici, apără, băl, Grădean. Băi, iar rată mult, nu se poate. Hai la cap. Cu cine, mă, cu cine, că n-ai cu cine. De cap. Hai, alo, bine, alo, Ivan, Octavian Popescu. Popescu acum, continuă Popescu, șutează Popescu, încă o dată, Bălgărean, nu se poate, cât să mai opere, Bălgărean. Cât să mai apere, nu se poate așa ceva. Hai de aici. Olo. Rogulici, Screciu. Bună asta, Octavian Popescu, încă o dată, Băl Grădean. Bă, aceeași fază, bă, și tot o scoate, incredibil. Mă, lasă-mă, cum o scoasă pe asta. Din nou la cap aici, din nou la cap. Varela cu capul, bară! Ivan acum! Incredibil! Popescu acolo, Rogulici, debeliuc! Recuperează și mare grijă la acest contraatac. Da, nu, hai că o greșire, recuperăm noi chiar foarte bine, Rogulici acum... Pentru Andrei Ivan, preluarea cam prea lungă, nu înțeleg ce a făcut atât de tare. Că nici măcar n-apăsai să-și o dea mai în față. Am îi domină pe ce frici la ea acasă, n-ai cum așa ceva. Mateiu, bună pasă, Octavian Popescu. Popescu, fantastică trecerea, Octavian Popescu în fața golului. Popescu, aoleo, nu se poate, câte ratări. Câte ratări aici. Ivan aici trece bine. Andrei Ivan. Continuă Ivan. Șutează Ivan. În blocaj. Corner acum. Hai Gustavo. Hai Gustavo. Bună deja. Gustavo acum. Gustavo. Bă, nu știu dacă a fost deviată. Dar rămâne la mingea. Mateiu acum. Mateiu. Bună pasa.
Roglic, înapoi Mateiu Ivan și este gol! 1-0 împotriva CFR-ului în deplasare, scrie în scorul. Trebuia, mă, să pice golul. Trebuia să pice golul și ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă, acolo cum face tumba. Ia uite-l. Bine, bă. Dar ce fază frumoasă am făcut aici. Cine un volei din ăsta caracteristic al lui Ivan. Bine, bă, al câtelea gol? Al șaselea gol. Bine, hai, golghețul nostru. Îl facem, îl facem, îl vindem la Barcelona, ești nebun la cap. Nu la Saint-Étienne, că Saint-Étienne e echipă slabă. Bine, bă, Varela. Un rău recuperare, alo. Nistor acum. Ulu, Nistore, ce-s, bă, cu pasele ăștia? O luași ca în viața reală. O luași ca în viața reală, Boateng. Boateng, nu treci de Varela. N-ai cum să treci tu de Varela. Bă, tu știi, bă, cine, da, n-ai cum să treci de Varela. E imposibil, nu. Se poate ceva, n-ai cum să treci. Uite și pe acel, bă, cu surie, ești nebun la cap, bravo. Înveți să rănul ăla pe asta, vă zic eu. Nu la mine, asta e niciodată pilea cel în viață rănă. Roglic acum, bună pasa, Bancu, către Octavian Popescu, fantastic, probabil Popescu, Popescu! Nu cred că nu intră șutul ăsta, bă, băiatule. Bine aici, Ivan acum, către Octavian Popescu. Popescu se întoarce bine. Urcă Popescu, Ivan, bară, Gustavo dă cu capul și este 2-0. Bine, gata. Șahmat. Șahmat. Să ce bară acolo încă o dată lui Ivan. Merge bine echipa, merge bine echipa, dar să sperăm, cum am mai zis, că nu merge doar din cauza că jucăm noi. Roglic. Nistor acum, bună pasa pentru Ivan. Mă, nu prea am cu cine aici. Gustavo pleacă și tu acolo în centru. Pleacă în centru, Gustavo. Ivan, în ce acolo pasă, bărgărea să dea asta. E la post, bine, fucam la post în toate ocazia noastre aproape. Popescu, fantastic aici, Popescu, întoarce bine mingea, Mateiu, către Octavian Popescu, Popescu, mamă, mai tare, mai tare trebuie acolo pasa. Ce pressing facem aici și recuperăm foarte bine Nistor acum, către Andrei Ivan, Ivan, dar foarte greu acolo să mai păstreze mingea. Bine aici, ieșim din apărare. Te Grahovac, bă, ce peisare, ia, bă, du-te de aici. Păi ești nebun, ce peisare Grahovac. Păi ce puțin 80 ăla pis. Ești nebun la capul lor pe Ivan. Bine, Ivan e mai obosit, dar totuși. Ulu, din Sustic acum. Buș, Varela, impecabil încă o dată. Impecabil, Lisuri, bună pasa. Către Elvir Colic, în fața golului, la prima atingere, șutează Colic pe lângă poartă. Aoleo, Colic, doamne. Marchează aici, CFR-ul, la prima lor ocazie. La prima lor ocazie, marchează aici, alo. Face o greșeală, deși mai mult vina jocului, după părerea mea. Marchează Boateng, bă, dar la primul lor șut spre poartă, la prima lor ocazie marchează. Incredibil. Așa ceva rar poți să vezi, bă, mâncă, bă. Doar în FIFA. Bine, și în viața lăsă, mai întâmplă că așa joacă CFR-ul și în viața lăsă, n-ai ce să zici. Varela acum, Ivan din prima foarte bine cu Lisuri. Uri, fantastic, trece acolo Lisuri. Hai, Urică, ai viteză, hai, Urică, ai viteză. Uri, nu mai reuși și ultimul dribling acolo, dacă ieșea și ăla, era prea bine. Era prea bine. Și gata, se termină această partidă 2-1 împotriva CFR-ului. Bine tot, două victorii în acest episod. Am obținut, putem spune, maximum. Maximum, chiar am obținut maximum. Ia uite ce fericit este Reghe. Din nou Ivan este pus ca omul meciului, dar nu înțeleg ce arată pe Alho. Chiar n-am idee. Ia uite, a pur și acolo Ivan. Dar totuși, următorul meci este cu Dinamo în cupă, un derby și un campionat. O să fie și în campionat, două meci la rând cu ei.
dar le vom juca în episodul următor. Să sperăm că să fie din nou două victorii. Episodul următor poate reușim să jucăm trei partide. Sau chiar nu știu să jucăm. Ba nu, jucăm doar cu Dinamo. Doar cu Dinamo. Și în episodul alt o să jucăm cu FCU, ca să avem un episod special împotriva celor de la FCU. Să fie între CSU și FCU. Sau chiar nu știu. O să vedem. Scrieți în comentarii cum vreți să faceți. Ha, eu v-am lăsat. Nu uitați să like acolo dacă vă place. Ia să strângem, nu știu, eu zic că din nou 50 de like-uri se poate strânge. Se pot strânge și da, ne vedem în următorul episod.